Salutare, salutare, doamnelor și domnilor! În episodul de astăzi vom prepara salam de biscuiți. O să vă placă, revin imediat! Așadar, pentru salamul de biscuiți avem nevoie în primul și în primul rând de 1 kg de biscuiți. De ce 1 kg? Pentru că îmi place să fac mai mult. Apă minerală, rahat, zahăr vanilat, esență de rom, cacao, o cană de zahăr și o cană de nucă de cocos. Întrebarea cea mai mare este cum zdrobim biscuiții. Păi avem mai multe variante. Ia uite! Old school. Eu astăzi am să apelez la o variantă ruptă din rai. Ia uite! Nu merge. Mai întâi să mărunțim biscuiții cu mâna. Oricum o să trebuiască să băgăm mâinile la un moment dat în amestecul ăsta. Sunt prea mari, nu merg cu ciocanul. Am văzut pe internet o grămadă de rețete la salamul de biscuiți. Eu îl făceam în varianta asta. Uitându-mă pe internet, zic, bă, oamenii ăștia trebuie să știe ei ceva pentru că sunt bucătari, nu? Majoritatea. Și am zis, bă, hai să fac și eu ca ei. Au ieșit o mizerie. Nu că ei nu ar ști să facă, că știu și ei să facă. Dar nu-i pe gustul meu, probabil. Nu știu care-i treaba. Salam de biscuiți am încercat să fac și pe tir. Ia uite ce-a ieșit. Că îmi cer scuze că am puține emoții în fața unui public ca dumneavoastră, în fața unui juriu, mă scuzați, ca dumneavoastră, de o asemenea învergură, de o asemenea amploare. Dar oricum vă garantez că va ieși un produs excepțional, un produs cum niciodată nu v-a fost dat să gustați. Papilele dumneavoastră gustative niciodată nu s-au bucurat atât de tare cât o să se bucure acum. Vă rog puțină răbdare. Adăugăm ingredientul secret acum. După care continuăm. Oare am pus nucă de cocos? Mă scuzați că vă întreb. Am pus? Am avut plăcerea de a sta la masă cu renumitul bucătar Dimitri, rus, dacă îl știți. Nu știu dacă ați auzit de el. Sigur ați auzit, dacă sunteți în domeniu, ați auzit cu siguranță. No, și am avut plăcerea să stau cu dumnealui la masă și mi-a spus câteva secrete. Mi-a dezvăluit câteva din secretele lui. Pe asta mă bazez. Și sunt convins că la final voi câștiga marele premiu. Pentru că am într-adevăr nevoie de premiul ăla mare. Vreau să-mi cumpăr un cuier în baie. Am vrut să fac rate, m-am dus la bancă, banca mi-a întrebat dacă am servici. Ce e la servicii? Am zis-o prima oară. Ce e la servicii? No, au început să râdă de mine și mi-au refuzat. Așa că n-am avut de ales și a trebuit să vin aici la emisiunea la dumneavoastră, încercând să câștig marele premiu. V-am spus, chiar am nevoie de un... Mă scuzați, chiar am nevoie de un cuier. M-am luat cu vorba și... Este verdictul juriului. Metoda mea e una mai simplă. Una de pe vremea lui Ceaușescu. Știu de la bunici. Așa făceau bunicii mei salamul de biscuiți. Vă întrebați de ce nu pun unt? Vă garantez că merge și fără unt. E la fel de bun. Gata, bă, las-o așa că e bine. Dă-o încolo. Păi și mai departe ce facem? Punem restul de ingrediente uscate. În primul rând,
o cană de zahăr. Apoi, zahărul vanilat. Așa depinde. Alții cum fac? Pun pe aragaz o oală cu apă sau cu lapte, topesc unt în ea, după aia amestecă cu cacao, cu zahărul până se dizolvă și tot așa pune rahat sau stafide sau ce mai trebuie și vezi, Doamne, după aia amestecă tot cu biscuiții. Nu iasă chiar așa, vă garantez. Încercați rețeta mea. O să fiți mulțumiți. Apoi punem o cană de cacao. Așa. Și, bineînțeles, nucă de cocos. Mai las un pic și pentru decor. După care trebuie rahatul tăiat în bucățele. Puneți cât vreți. 100 de grame dacă vreți. Da, eu am făcut și în străinătate, doar că acolo am găsit rahat deja gata, tăiat bucățele. Aici, asta e. Trebuie să-l tăiem noi. Dacă aveți răbdare, puteți să tăiați bucățele mai mărunte, mai mici. Dacă nu, bucăți mai mari. Tot în burtă ajung. Și gustul e același. Evident, puteți să puneți și stafide dacă vă plac. Mai punem, hai să-l punem și pe ăsta dacă tot l-am scos din pungă. Și cred că cam ajung. Așa. Gata și cu ăsta. Acum ce rămâne de făcut e să amestecăm tot. Ia uite ce bine arată. În primul rând amestecăm ingredientele uscate până rahatul nu se mai lipește de mână. Așa, vedeți? Nu mai am nimic pe mână, nu mai am Turkish Delight. Acum continuăm cu puțină esență de rom. Să fie sigură treaba. Și amestecăm mai departe. Bun. Și acum începem să punem apă. Minerală, apă normală. Chiar nu contează. Să nu puneți prea multă, că după aia iasă prea moale și nu e ok. Ia, uite bă, că începe să se facă, imediat o să începe, Uite bă, că se începe. Uite bă, că începe să se facă. Imediat o să înceapă să se lipească, așa, să se închege. Da, mai punem un pic de apă. V-am zis, mai bine așa, câte un pic, câte un pic, câte un pic, cum dau unele firme, motorină la șoferi. Câte un pic, câte un pic. Ia uite bă, mai am 50 de km până la descărcare. Mai pun un pic. Atât. Ce-i mult strică, nu? După cum ați văzut, am pus 1 kg de biscuiți. Vreau să fac ceva mai mult salam, să am pe câteva zile. Dulce. De ce nu am pus lapte? Păi, dacă pui lapte, laptele ăla s-ar putea să se strice și să primească salamul de biscuiți așa un gust acrișor după vreo 2 zile. Chiar dacă îl țineți în frigider. Există riscul. Dar pentru că am pus doar apă, n-am de ce să-mi fac griji. Dacă stă bine în pungă și nu se usucă, pot să-l mănânc și peste o săptămână, liniștit. Ia uite ce frumos e și vă place? Mă duc să mă spăl pe mână. După aia vin să porționăm salamul. No, gata, m-am spălat. Acum ar trebui să fac puțin curat aici pe masă, dar știți ceva? Am timp după aia. Ce puteți face cu acest salam de biscuiți? În primul și în primul rând, puteți să-l puneți în niște punguțe de-astea mici și să dați la copii la școală supliment. O să se bucure, o să le placă. Apoi puteți face un salam de la mai mare, din care să tăiați feliuțe. Puteți face biluțe de alea tăvălite prin nucă de cocos sau puteți face sandwich-uri, luați o umplutură de asta și puneți între alți 2 biscuiți. Iară sunt foarte bune. Să știți că sunt foarte bune pentru petreceri, pentru party-uri. Sigur că da. Vor fi foarte îndrăgite. Sau puteți să faceți niște farse.
luați o bucățică din aluat sau din salamul ăsta îi dați o formă așa și puteți să-l puneți undeva. Eventual puteți să și gustați din el. Faceți scârbă oamenilor. Câte un pic, câte un pic. La copii la școală, chiar și la voi, la muncă, la pauză, puteți să gustați. Le rulăm. Veți o brichetă. Le rulăm și atât, și atât. Le punem aici. Și putem să-l facem și pe ăsta mare. Cât să punem? Nu, mai mult un pic. Mai mult un pic. Ajunge. Pac. Punem aici tot. Așa. După care îl întindem. Bă, oameni buni, ăsta nu o să iasă salam de biscuiți, ăsta o să iasă parizer de biscuiți. Nu contează, important e să fie bun. Și este, că l-am gustat. Așa. A luat formă cât de cât. Acum pun un pic de nucă de cocos. Și ce fac? Îl rulez mai departe. Nu trebuie ca nuca de cocos să se prindă pe toate părțile salamului. O contează. Pe alocuri, așa. Gata, tati, ia uite ce mare. Din ăsta mâncăm o săptămână. Hai să-l punem frumos pe farfurie și după aia mai discutăm. Na bine, oameni buni, am făcut și un pic de curățenie aici la locul de muncă. Am pus salamul de biscuiți la frigider. Trebuie să stea vreo 2 ore să putem să-l tăiem așa frumos, înainte să-l punem pe platou. Ce aș putea eu să fac? Uite că m-ai și murdărit. Trebuie să-l întreb pe ăsta, pe șef Bontea. Că parcă pe el l-am văzut la televizor, făcea ceva reclamă la detergenți. Trebuie să-l întreb ce să folosesc. Să iasă toate petele, nu? Ce aș putea eu să fac preț de vreo 2 ore? Cred că am o idee. Și acum partea cea mai importantă. Haideți să gustăm puțin. Deși nu cred că mai e nevoie, arată foarte bine, sunt convins că și gustul e pe măsură. Dar totuși. Nu se poate așa ceva. E exact ca la magazin. E exact ca ăla de cumpărat. E exact ca ăla de la cofetărie. Și pentru că și acest episod a fost relativ scurt, vă mai dau încă o rețetă. Ouă umplute și acoperite. Le-am filmat în varianta aia veche, în studioul ăla vechi, înainte să-l fac pe ăsta. Înainte ca emisiunea să se numească Gurman Chef.
Acesta a fost și episodul de astăzi. Până data viitoare, dacă v-a plăcut salamul de biscuiți, nu ezitați să dați un like, un share, un comment jos în secțiunea de comentarii și bineînțeles să vă abonați și să dați click pe clopoțelul ăla de notificări, pentru că asta înseamnă să fii abonat. Hai, până data viitoare, v-am pupat. Ciao!